Din ciclul ce vrăj au mai făcut organismele de gestiune colectivă, țin să vă povestesc una pe care am văzut-o astăzi și mi se pare foarte, foarte tare. Au trimis unui utilizator care are un restaurant foarte elegant și o terasă, o cerere cu UPFR-ul. Deci UPFR-ul se ocupă de producătorii de fonograme, da? Muzică înregistrată, fonograme publicate în scop comercial, adică muzica pe care o găsiți la vânzare sau o găsiți pus la dispoziție peste tot, pe YouTube, pe Spotify și așa mai departe. Oricine are acces la ea. Astea sunt fonograme publicate în scop comercial, spre deosebire de fonograme simple care nu sunt la vânzare, nu aveți acces la ele, sunt create special pentru spoturi sau pentru difuzări în anumite circumstanțe, mă rog. Ce au cerut respectivului utilizator? Respectivul utilizator organizează evenimente live. Au luat o fotografie de pe site unde un cântăreț de muzică de petrecere, mă rog, se vede, cânta pe scenă și lumea dansa. Li s-a răspuns, dom'le, sunt evenimente live, n-au treabă cu muzica înregistrată. Artistul cântă, își cântă piesele lui sau cele pentru care are acordul autorilor, compozitorilor, textierilor. N-are nicio treabă cu organismele de gestiune colectivă și cu siguranță n-are nicio treabă cu UPFR-ul, nefiind o difuzare de fonograme publicate în scop comercial, fiind live. Din fotografie s-au uitat ei și ce au spus. Da, el cântă live, dar acolo lumea dansează și dacă dansează, e un ring de dans și astfel e discotecă și trebuie să ne plătiți 1,5% din tot ce ați încasat acolo. Deci așa au catalogat ei discoteca. Faptul că la un eveniment live lumea nu doar stă și ascultă, ci mai și dansează. Când crezi că le-ai văzut pe toate aberațiile pe care le pot gândi organismele de gestiune colectivă, uite, se mai trezesc cu încă una pe care n-ai fi crezut-o vreodată. Sau mă rog, având în vedere că vorbim despre cine vorbim, e posibil să vedem și astfel de abuzuri.